Pentru că s-a încălzit afară, foarte curând vor începe să aibă activitate intensă în grădină furnicile. Furnicile știm că sunt cărăușele și doicile afidelor. Așa că pentru a opri afidele, trebuie să oprim furnicile. Pentru a opri accesul furnicilor în pomișorii noștri fructiferi, am să pun bandă de scoci. Haideți să vă arăt cum am pus eu această bandă. Am folosit o bandă scoci obișnuită cu o lățime de 5 cm. Am desfăcut o porțiune din această bandă scoci și am atașat-o direct pe tulpină. Prima capcană, prima barieră, se spune, am pus-o la o distanță de 20 de cm de sol, iar pe următoarea la 40 de cm de sol. În felul acesta, furnicile nu vor putea să depășească aceste bariere pentru că sunt foarte lucioase benzile scoci și piciorușele furnicilor nu se pot fixa la aceste benzi scoci. Și astfel, furnicile nu vor putea urca în pomișorii noștri pentru a-și hrăni partenerele lor afidele. Este un procedeu simplu pe care îl puteți face și voi și este destul de eficient. Trebuie urmărit ca periodic, dacă această bandă scoci cade din cauza ploilor, să atașați altă bandă. Un procedeu simplu și non-toxic. Pentru că aceste bariere mecanice, fizice, să fie eficiente împotriva invaziei furnicilor și implicit a afidelor, trebuie avut grijă ca furnicile să nu se folosească de alte modalități de a urca în pomul nostru. Trebuie îndepărtată iarba înaltă, care poate fi folosită drept rampă de furnici.